Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Băi, nu face fructe. Cum o să nu facă fructe? Nu face fructe. Dar înflorește? Înflorește. Și tot nu face fructe? Nu face fructe. Vi se pare cunoscută această discuție? Ei bine, mie da, pentru că am avut-o de nenumărate ori cu mulți prieteni de-ai mei și pun pariu că și dumneavoastră ați avut-o cu prietenii dumneavoastră la un moment dat. De ce pomii noștri nu rodesc, nu fac fructe? Ei bine, în videoclipul de azi despre asta o să vorbim. De ce pomii noștri nu au acest rezultat, respectiv fructele. Ei, dragilor, și vreau să încep prin a vă spune că sunt o mulțime de factori care trebuie îndepliniți pentru a avea rezultatul final acesta, și anume fructe în pomii dumneavoastră. Categoric, nu? Dar pentru a avea fructe avem nevoie de flori. Dacă pomul nostru nu prezintă flori, nu vom avea fructe. Și astfel doresc să împart această etapă de fructificare a pomilor în două. Și anume, partea în care pomul se dezvoltă până ajunge să prezinte flori în coronament, și despre acest lucru am vorbit în videoclipul trecut, și anume atunci când ne-am pus întrebarea de ce nu înfloresc pomii. Și acolo aveți toți factorii principali în care vă explic această etapă, de la plantarea pomului până la prezența florilor, de ce nu am putea avea flori în coronament. Priviți videoclipul și cu siguranță acei factori vă vor ajuta să înțelegeți mai bine despre ce este vorba. Dar noi astăzi o să vorbim de la partea în care avem flori în pom, dar nu avem fructe. Din acest moment există un alt lanț de factori care trebuie îndepliniți. Și haideți să vedem care sunt și aceștia. Și să începem cu cel mai important din punctul meu de vedere: polenizarea. Imediat v-ați gândit la albine, pun pariu pe acest lucru. Ei bine, polenizarea este un proces mult mai complex decât îl considerăm noi și tocmai de aceea ar trebui să vorbim puțin despre el, să cunoaștem câteva aspecte pentru a înțelege mai bine care este acest proces și a ști cum funcționează polenizarea în producția de fructe a pomilor. Și probabil știți, de la școală, de la biologie, din copilărie, din cărțile de povești, că albina este cea care face polenizarea. Ei bine, lucrurile acestea sunt adevărate, dar pe lângă insecte, pe lângă albină, mai este bondarul și alte insecte care fac polenizarea pomilor, dar totodată mai avem și vântul care face o polenizare și totodată alți factori de mediu care duc la polenizarea pomilor. Logic până aici, nu? Ei bine, insectele, vântul sunt intermediarii de polenizare. Ce înseamnă asta? Gândiți-vă în felul următor: fiecare pom, fiecare specie de pom, pentru a putea face o polenizare, are nevoie de indivizi din aceeași specie, dar de soiuri diferite pentru a face polenizarea. Iar între acești doi indivizi de soiuri diferite, dar din aceeași specie, intermediarul între ei este vântul sau insectele. Foarte bine până aici? Ei bine, acesta este un factor foarte important în producția fructelor, pentru că majoritatea pomilor nu pot fructifica de capul lor. Adică dacă avem un singur soi, un tuleu gras, dulce să spunem așa, acela nu va face fructe sau va face niște fructe mici, puține, vor cădea, nu vor ajunge la maturare pentru că ei nu au cu cine să își facă polenizarea. Nu au pur și simplu factorul principal prin care poate face acest lucru. Degeaba există albina, degeaba există insecta dacă nu există individul celălalt care să-i ofere polenul. Și să detaliem puțin pentru a înțelege mai bine. Avem primele soiuri și anume cele androsterile. Ce înseamnă asta? Înseamnă că un individ nu poate produce fructe cu propriul lui polen. Dar tot acel individ din acest soi nu poate produce fructe nici cu polenul de la un individ din zona lui, alăturat lui, dar care este din același soi. Da? Deci deja există albina care transferă polenul de la individul ăsta la individul acesta, dacă el provine din același soi, din aceeași specie și el este androsteril. După aceea mai avem soiurile autosterile. Aici este o mică diferență. Ele pot produce fructe cu polenul propriu sau al unui individ din aceeași specie alăturat. Pot produce unele fructe, dar producția va fi foarte slabă, foarte mică, foarte rară și așa mai departe. Deci aceste două catalogări, dacă aș putea să le spun eu, soiurile androsterile și autosterile, sunt soiurile care nu pot avea o fructificație foarte bună decât dacă au alăturat lor sau în apropierea lor
niște alți indivizi din soiuri diferite față de ele, care împreună cu acestea au o oarecare afinitate biologică, aș putea spune așa, adică polenul lor este acceptat între indivizi. Cam greu, cam multă biologie, puțin greu de înțeles, dar pe înțelesul tuturor. Avem pomi dintr-un singur soi într-o grădină și acesta este dintr-un soi androsteril sau autosteril, atunci înseamnă că el are o problemă de fructificare din cauza că nu poate îndeplini procesul de polenizare așa cum trebuie el. Poate avea insecta, dar polenul lui sau polenul indivizilor alăturați nu este cel care trebuie pentru a putea avea rezultatul scontat, și anume prezența fructelor. După aceea mai avem soiurile autofertile, care acele soiuri, dacă nu mă înșel, sunt niște soiuri care pot produce fructe cu polenul propriu sau cu polenul indivizilor din aceeași specie, din același soi alăturat. De fapt și de drept, ele nu prea au nevoie nici de albină, nici de vânt. Deci acele soiuri pot produce singure aceste fructe. Din câte știu eu, centenarul mi se pare că este la noi un soi de acest gen. Dar mai sunt și soiurile acestea semi. Oricum, studiile au demonstrat că chiar dacă acest soi poate produce fructe singur cu propriul polen, va avea o fructificație mult mai bună dacă vor fi îndeplinite condițiile acelea, adică să avem insecta și să avem niște indivizi dintr-un soi diferit care să participe acolo la polenizarea aceasta și toate vor fi bune într-un final. Sper că ați înțeles despre ce este vorba aceasta cu polenizarea, iar partea până la înflorirea pomului o aveți în videoclipul trecut, în care am vorbit despre acel aspect, de ce anume nu înfloresc pomii noștri fructiferi. Cam multă teorie, nu? Mi se atrage des atenția că vorbesc foarte mult. Păi fără să explicăm nu putem înțelege. Sau cel puțin eu aceste informații le știu. Pentru mine nu mai sunt o necunoscută. Ceea ce explic eu aici, pentru ce mi exprim aceste informații, le exprim pentru domniile voastre sau pentru oameni pentru copii care încă nici nu știu ce înseamnă acela un pom, o floare, o mugure și peste 10 ani de zile va vrea să cunoască aceste informații. De aceea vorbesc cât mai mult și de aceea încerc să explic cât mai bine, așa cum am făcut și în acest videoclip. Sper că m-am făcut înțeles. Am făcut două videoclipuri, cel care există pe canalul meu, de ce nu înfloresc pomii fructiferi. Acolo având principalii factori, de la plantarea pomului până la prezența propriu-zisă a florilor în coronament. Și aceia sunt primii factori care sunt cei mai importanți în fructificarea pomului, iar acest videoclip, de ce nu rodesc pomii fructiferi, de ce nu fructifică pomii, fiind a doua parte, de la floare până la fructificarea propriu-zisă. Important este ca un pom să genereze mugurii floriferi, să genereze florile, să existe o polenizare corectă și să ajungă la fructificare. De acolo încolo intervin bolile, condițiile de mediu și alte lucruri care depind de maturarea fructelor sau nu, dar important este ca pomul să fructifice, iar dacă el fructifică este perfect, dar trebuie să țineți cont de aceste aspecte. În general, livezile bătrâne, dacă aș putea spune, intensivele, mulți dintre dumneavoastră le cunoașteți, bunicii noștri cunoșteau aceste secrete, dacă aș putea să le spun eu așa, pentru că eu mă refer și fac aceste videoclipuri pentru cei care au grădini mici, nu pentru cei care au intensive, livezi foarte mari, pentru că oamenii acolo au ingineri, au specialiști, au oameni care deja știu despre ce este vorba și nu mai trebuie să vadă un videoclip. Eu mă refer și fac aceste videoclipuri pentru dumneavoastră, cei care aveți 200-300 de pomi, cu o livadă mică, o grădină mică, pentru că aici informația nu este împărtășită foarte bine. Iar bătrânii noștri știau aceste lucruri, puneau întotdeauna soiuri diferite cât mai apropiate pentru a putea să fie o polenizare foarte bună. Dar o mare problemă pe care am întâlnit-o și în zona mea, spre exemplu, în momentul în care pământurile au fost retrocedate pe legea 18 de 91, dacă nu mă știu, sau ceva de genul acesta, livezile, plantațiile au revenit oamenilor. Oamenii ce s-au dus? S-au dus, au tăiat la ei, au îngrijit, au avut grijă de ei, au făcut prune. Mamă, ce dă prune! Sau mere! Au luat prunele, să spunem, de acolo și zice, bă, ce facem cu ele? Facem o țuiculiță, o pălincă, că ne place, că și mie îmi place, Doamne ferește. Dar s-a uitat așa puțin până livadă și a văzut că un pom dă un pic de semne de oboseală, un pic jumate așa uscat sau un sfert uscat. Hai să-l tăiem ca să-l băgăm la cazan să avem și lemne, că în livadă luăm și lemnele pentru a face țuica și fructele propriu-zise. Ei bine, primii pomi care
au început să se usuce și au început să se consume în livezile vechi. Au fost pomii care erau cei mai buni polenizatori, pentru că aceștia nu au o durată de viață foarte mare, spre deosebire cum este tuleul nostru gras pe care știe toată lumea românesc, cu care îl găsim în toate livezile, crește singur, drajonează sălbatic, pentru că acesta este cel mai răspândit soi din țara noastră. Și tocmai aici este problema. Și această polenizare, cum v-am exprimat eu, așa cum am putut în videoclipul de azi, vreau să știți că este valabilă și la arbuști, la unii arbuști. Este valabilă cam pe peste tot. Trebuie să îndeplinească anumite condiții și de polenizare ține foarte mult ceea ce se va întâmpla dacă dumneavoastră veți avea fructe în grădină sau nu. Foarte important, în momentul în care există polenizare, aveți grijă la tratamentele care le faceți pentru albine. Faceți-le seara când albinele nu mai sunt active. Vorbiți la primărie să anunțe oamenii care au albinele în zonă, pentru că este foarte important, pentru că albinele sălbatice sunt pe cale de dispariție și singurele albine care mai trăiesc în zonă sunt albinele crescute de oameni și bravo lor pentru că fac un lucru minunat. Ce v-aș dori să vă mai spun în încheiere, chiar dacă este despre pomi, vă invit pe noul meu canal, știu că am spus-o la finalul videoclipului, dacă aveți plăcere și puteți să vizionați pe acolo. Acest canal despre grădinărit și despre pom l-am făcut din pasiune, celălalt canal este tot din pasiune, cunosc acolo, decât că am vrut să fac o altă latură și am simțit nevoia să împărtășesc și alte lucruri, să ne mai și relaxăm, să ne mai și distrăm, nu atâta teorie și atâtea învățări. Și dacă doriți, TB Tips Food Fever se numește celălalt canal. O să vă las un link în descrierea videoclipului și în primul comentariu și dacă aveți bunăvoință să vizitați canalul, este la început și să mă sprijiniți, vă sunt foarte, foarte recunoscător. Acestea fiind spuse, sper că v-a fost de folos acest videoclip. Vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip.